România este țara cu cel mai ridicat procent din Europa al nașterilor cezariene. Doar 60% din nașteri sunt naturale în țara noastră, în condițiile în care Organizația Mondială a Sănătății recomandă ca cezarienele să fie o excepție de la regulă, adică doar 10-15% din nașteri să fie prin intervenții chirurgicale. În București, nașterea naturală este luată în considerare de doar 40% dintre femei, iar în unele spitale private din capitală, procentul scade și mai mult, ajungând la 20% în favoarea cezarienelor de 80%. În țări precum Olanda, Finlanda, Danemarca, Marea Britanie, procentul nașterilor naturale este mult mai mare decât al cezarienelor. De exemplu, în Olanda, 86% dintre femei nasc natural. Chiar și în Africa de Sud, nașterile cezariene se practică doar în 30% din cazuri, restul femeilor mergând pe naștere naturală. 30% era rata de cezariene, iar ce exista un model foarte interesant de selecție a cazurilor. Pacientele, mă rog, în travaliu, se prezentau la camera de gardă. La camera de gardă era o moașă foarte experimentată, care selecta conform unor criterii prestabilite cazurile în doctor's case și midwife's case. Deci caz de doctor și caz de moașă. Și, desigur, fiecare luau calea lor și medicii se ocupau de ceea ce trebuiau ei se ocupe, iar nașterile naturale, spontane, mă rog, fără risc sau cu risc minim, erau apanajul moașelor. Asta însemna eficiență și așa se lucra peste tot. Modelul nu era inventat acolo, era în principiu practicat și în ziua de astăzi în Marea Britanie, în multe țări din Europa, numai că acolo chiar și-a dovedit maxima eficiență. Un astfel de model îl vedeți implementat și la noi? La acest moment este greu. Noi în România suntem puțin bolnav de responsabilitate și medicii cred că lor le aparține întreaga gamă de proces, de tot procesul nașterii și în ceea ce privește nașterile cu risc minim și în ceea ce privește nașterile cu risc maxim. Nu cred că ar putea funcționa, cel puțin la acest moment, dat fiind și faptul că practic moașele sunt total scoase din practica obstetricală. La nivel național, nu știu dacă mai sunt dacă există 1000 de moașe înregistrate care efectiv practică, și fără această grupă profesională e foarte greu să concepi o obstetrică bazată pe ceva real și mai ales în ceea ce privește asistența la nașterea fără risc sau îngrijirea gravidei fără risc. România este în topul Uniunii Europene privind sarcina și rata de avort la adolescente. 10% din româncele care nasc în fiecare an sunt minore. În 2015, rata natalității la tinerele sub 20 de ani din România era de 14%, fiind cea mai ridicată din Uniunea Europeană. În privința maternității avem alte probleme. De exemplu, o mamă din 10 este minoră în România, fiind campioni și la acest capitol, iar 4 din 10 mame din mediul rural nu au fost niciodată la control până să nască. Cum vă explicați aceste comportamente ale femeilor din România? Nu știu neapărat dacă pacientele au o vină, sau cel puțin nu au o vină majoră în ceea ce privește aspectele numerate dumneavoastră. Cred că le-aș rezuma, pe de o parte, lipsa unei infrastructuri și, pe de altă parte, pauperitate. Și încep cu cel de-al doilea aspect discutat de semnala de dumneavoastră. Gândiți-vă că există un sat, o comună cu 4.000-5.000 de locuitori, unde poate există un medic medicină generală, de regulă nicio moașă, și conform și legislației în vigoare și conform și a ceea ce se întâmplă în fapt, pentru că medicii medicină generală sunt întotdeauna foarte siguri pe ei când vine vorba de aspecte legate de maternitate, acea pacientă, ca să-și facă analizele, să se
să facă o ecografie, eventual să fie văzute de un medic specialist, poate e nevoie să parcurgă 30-40 de kilometri cu niște costuri și cu niște timp și în condițiile în care la acel medic specialist din orașul cel mai apropiat trebuie să petreacă probabil întreaga zi așteptând pentru consultație. În sistemul public nu există programări. Da? Și dintr-o dată e foarte greu să ca om tânăr să încerci să intri în tot sistemul ăsta și să nu fii și debusolat când trebuie să-ți plătești și autobuzul până la locul cu pricina, mai stai și acolo, mai trebuie să și mănânci în ziua cu pricina și dintr-o dată devine insurmontabil sau oricum foarte, foarte dificil. Ăsta e un aspect de ce ajung să nu aibă analize sau să fie văzute de medici. Pe de altă parte, toate lucrurile astea ar putea să fie în bună parte realizat doar dacă ar exista o moașă în locul de unde vine femeia gravidă, respectiv în comuna de care pomeneam înainte. Asta nu există. Deci revenim la lucruri simple care ne lipsesc. Infrastructură, pauperitate, personal medical. Personal medical nu sofisticat și personal medical simplu, de bază. Gândiți-vă că, pe de altă parte, casele de asigurări, asta iară mi se pare ridicol. În cea mai săracă țară din Europa, casele de asigurări pot să susțină, pot să plătească ecografii morfologice în sarcină complicate doar cu condiția să fie făcute de un specialist în medicină materno-fetală. Iar noi avem doar câțiva ani, nu știu dacă sunt 100 în țară, iar casele de asigurări nu plătesc altfel, iar noțiunea de screening ecografic în sarcină practic nu există. Deci, teoretic, ar trebui orice ginecolog sau, mă rog, măcar cei care chiar, eu știu, pot să dovedească o anumită capacitate de a face acest lucru, să aibă dreptul să facă un screening ecografic. Cu cât faci mai multe, cu atât poți să fii mai bun și în momentul când în screening-ul pricina ceva nu e ceva e neregulă, desigur să o trimezi la acel specialist în medicină materno-fetală. Asta se întâmplă peste tot în lume. Nu-ți trebuie de la început orice gravidă să treacă pe la un specialist în medicină materno-fetală. Și te întreb dacă, mă rog, cine a inițiat acest demers de a face acestea a știut sau pur și simplu a fost un pic de reavoință sau dorință de a ține lucrurile pe loc.